Care țară au murit cei mai mulți oameni în al doilea război mondial? Haideți să vedem în care țară au murit cei mai mulți oameni. Bulgaria, 25.000 de oameni au murit. România, nu știu dacă e în top, nu cred că e în top. Știu că în primul război mondial în România au murit undeva la 800-700.000 de oameni, cred. America, 418.000. Și Italia e în top. Coreea. Pe primul loc cred că e China. Grecia, 800.000 de oameni au murit în Grecia. Ia să vedem. India, 2.500.000. Polonia, Germania, aproape 9 milioane. China, 20 de milioane. Și pe primul loc Uniunea Sovietică cu 24 de milioane.